A sosit în studio tăticul norilor, Marius Matache. Îi place prognoza de astăzi. Vreme caldă, dar instabilă, cu ploi și cu descărcări electrice, intensificări ale vântului și pe alocuri vijelii și grindină în cea mai mare parte a țării. Maxim între 16 și 26 de grade, cu cel mult 23 de grade în București, unde va ploua diseară. Îți convine, nu? Îți convine? Era unde va ploua diseară, în București va ploua. Da, să știți, doamnelor și domnilor, bună ziua. Să știți că de aceea m-au chemat pe mine ca să dea vina. A plouat pentru că l-am chemat pe Matache la radio, de asta. Păi da, tu ești... Vinovatul de serviciu. Exact, îți plac fenomenele astea, îți place ploaia, apare mai multe piese de ale tale. Trei piese. Azi am ascultat una, azi plouă. Și încheiem cu altă, sau începem să încheiem cu altă ploaie. Ceva cu mâine nu plouă, n-ai? Mâine nu plouă. Doamnelor și domnilor, invitatul nostru de astăzi este compozitorul și interpretul de muzică folk, Marius Matache, pe scurt Mache. Mache, e mai simplu așa. Pe lung, alchimist de metafore muzicale și fabricant de zâmbete legale, așa cum... Fiind chimist pot să fac și ilegale, dar mai bine nu. Foarte fain din partea ta că ai venit, ne așteptam să vii, ești, în ciuda faptului că ești foarte vesel și funny, ești un tip foarte serios și profi, adică da. Apari, când îți zici că apari, apari. Asta a fost șansa mea, nefiind foarte talentat, am să fiu măcar serios. Te ascultăm, ce ar fi să punem? Să pun și eu niște muzică de aici, nu doar colegii mei, pun muzică pe care bine, gata, dacă o asigură Marius. Dacă m-ați provocat, ați zis că nu știu piese cu ploaie. De pe cel mai recent album, să nu spun ultimul, că poate mai fac vreunul în cariera experimental, asta. Albumul experimental. Da. Piesa care se numește Plouă. Dar e o piesă mult mai... Dacă azi plouă e mai melancolic, asta este o ploaie veselă. În seara asta scriem încă o dată povestea noastră, dar fără erori. A doua șansă, ce veste minunată, până și ploaia asta un dar căzut din nori. Plouă, înfrunzește-n mine-o nouă, dragoste de mirt și rouă, plouă și sunt drăgostit. Plouă și sunt drăgostit. Mă uit la tine, te văd întâia dată, așa îmi pare, deși ne știm de-un veac. A doua șansă, ce veste minunată, că dragostea nu are vârstă și nici leac. Plouă, înfrunzește-n mine-o nouă, dragoste de mirt și rouă, plouă și sunt drăgostit. Plouă și sunt drăgostit. Și ploaia asta ne spală de păcate și de trecut, de tot ce-am dărâmat. Ne dau lăstarii prin buzele crăpate de-atâta dor și de-atâta sărutat. Domnule, este adevărat că la Radio România plouă ca în luna lui Marte? Domnișoară, pe mine mă cheamă Matache, nu Nicu Alifantis. Plouă, înfrunzește-n mine-o nouă, dragoste de mirt și rouă, plouă și sunt drăgostit. Plouă și sunt drăgo, plouă, înfrunzește-n mine-o nouă, dragoste de mirt și rouă, plouă și sunt drăgostit. Plouă și sunt drăgostit. Plouă și sunt drăgostit.
Marius Matache, am constatat un foarte bun control al vocii și cred că ești obișnuit și cu întrebările care te bagă în corzi sau care vor să te bagă în corzi. Care mă bagă în coarde, în de coarde, chitară. Da. Numele tău, Marius Matache. Marius Lucian Matache. Da, în franceză ar suna de asemenea Mataș. Interesant. Mataș, je Mataș, adică când te atașezi foarte ușor. Când mă duc într-o țară străină, alegerea este între francezul Mataș și italianul Matache. Mai taci. Nu, de tăcut nu tac niciodată. Nu, dacă te-ar plăti Elon Musk, de exemplu, ar vrea să cumpere toate drepturile pentru piesele tale, așa cum a cumpărat Twitter. Dar spune, nu mai, mi le dai mie, nu mai cânti, nu mai faci nimic cu... Păi să le ia, facem altele. Da? Facem altele, corect. Știi cum se spune? Nu mi-aș vinde drepturile de autor pentru 1.000.000 de euro. Pentru 2 mai discutăm. Chiar așa, ce rețele de socializare folosești, de toate, comunicare? Toate. Și Twitter? Mai ales Twitter. Da. Vezi că acum l-a cumpărat. L-a cumpărat, sper să nu-l închidă. Și eu sper, exact, pentru că, dar nu e în interesul lui să-l țină deschis și să-l spele. Da, chiar era o statistică, primii 10 miliardare ai lumii, fiecare are câte ceva, Google, Facebook, Twitter, nu mai știu, New York Times sau Washington Post, fiecare are câte un canal de comunicare. Da, dar tu de unde te informezi în afară de Radio România Actualități? Twitter-ul e mult mai eficient decât Facebook-ul, pentru că Facebook este foarte diluat. Nu doar de pisici, de mult balast. Dar Twitter-ul e mult mai eficient în timp real. La fel, dacă ai nevoie de o informație și întrebi, șansele să știe cineva sunt mult mai mari. Sau dacă vrei să convoci lumea la o miuță. Sau la miuță, da. Uh-huh. Uite, când începuturile mele în online, acum 2009, așa l-am cunoscut pe chinezul. Corect. Pe faimosul Cristian Chinabieta, ne-am cunoscut pe Twitter, a dat un tweet să vedem un documentar despre All Blacks, despre rugby, la Federația Română de Rugby. Amândoi sunteți pasionați de rugby. Amândoi suntem, da. Și acolo ne-am întâlnit prima oară și ne-am cunoscut și am legat o prietenie care, iată, dăinuie. Acum că toți suntem în vecini la ei, sunt peste gard aici un pic. Sunteți în Liga Uriașilor amândoi și tu și chinezul. Păi, eu am peste 100 de kilograme, deci sunt uriașe. Bine, acest prieten comun scria ieri pe rețelele de socializare despre șocul pe care l-a avut când a văzut coadă la manet. Cresc prețurile. Ești îngrijorat? Cum te descurci? Evident că sunt îngrijorat. Nu sunt nici foarte atent, în schimb. Ca să... Serios? Dar, păi cine face cumpărăturile? La piața Matache mergi? Ce faci? Nu e chiar lângă mine, mai des la piața Vitan, la noi în Vitangeles. Da. Dar da, e clar că nu doar noi, lumea în general este într-o situație destul de incertă. Nu doar mă refer la războiul în Ucraina, dar creșterea prețurilor la energie care determină creșteri în cascadă. Da, nu pot să spun că sunt foarte liniștit, că în momentul în care apar probleme globale, gândul oamenilor dispare de la cultură și de la muzică. Și după 2 ani de pandemie, exact, vine sărăcie. Exact ca în bancul cu bulă la școală, asta ne mai lipsea, asta știi, un război. Ce să fac? Avantajul meu, am și o carieră universitară, deci nu sunt, nici în pandemie n-am fost foarte speriat. Ești un tip versatil. Am să te rog să povestim și despre asta puțin mai târziu, dar hai să mai cântăm ceva. Am cântat piesa. Da, adică ăsta e pluralul acela perfid. Știi? Exact. Care spune soția, ducem și noi gunoiul astăzi. Ai cântat o piesă foarte frumoasă, versurile cui aparțin? Loredana Tudor Tomescu. Mhm. La plouă. Așa, la azi plouă este Sorin Poclitaru. Și dacă tot am început cu textierii, da, mei, și să-l menționăm și pe Laurențiu Ghiță, care astăzi are lansare de carte la librăria Eminescu, el a scris versurile la Ce de vaci în București. Ce de vaci? Da. Știu piesa, da. În 2007 a fost acea campanie cu Cow Parade, cu niște vaci de tablă pictate de personalitățile zilei și hai să o cântăm dacă tot l-am bârfit pe om. Laurențiu Ghiță este secretarul Uniunii Epigramiștilor din România. Eu fac mișto de el să spun, băi, tu ești cel mai tânăr epigramist, la vreo 60 de ani, că restul tot sunt 70 plus și cu bătaie. Da, ai cântat și epigrame? E mai greu, că sunt scurte. Sunt scurte, faci un jingle. Dar, ții minte, am fost cu Laurențiu la un liceu, într-unul din proiecte, și am întrebat, știți ce este aceea o epigramă? Să lăsați o liniște, zic, Laurențiule, apucați-vă de educație, că degeaba dați vina copiii, nu știu, da. Te ocupi și de educație, ajungi și în școli, cânți pentru elevi, te implici în proiectele lor, povestim și despre asta, dar ce ne cânți acum? Păi dacă am zis cântăm Ce de vaci în București, suntem la București. Asta e.
ce de vaci în București, striga vărul de la munte, peste tot unde privești, strada-i plină de cornute. Zilnic chiar mergând pe stradă, eu încerc vaga senzație că mă mișc într-o cireadă și nu în civilizație. N-ai dreptate, pot să zic, și mai înțelept să taci. Este un oraș prea mic pentru atâția boi și vaci. Chiar acum văd la teatru, la mine, lângă universitate, agasate, iată patru vaci extravagant pictate. Pe trotuar zăresc agale două splendide ființe, două vaci monumentale, mitralin coș de semințe. N-ai dreptate, pot să zic, și mai înțelept să taci. Este un oraș prea mic pentru atâția boi și vaci. Cu mașina merg cu teamă ca să nu mă ia din mers, venind pe lângă coloană pe DN1, vreun bou intrat pe contrasens. Parcurile ni superbe și plajele, numai că bătul ar vina doar pe spațiul cel verde, boul și-ar parca mașina. N-ai dreptate, pot să zic, și mai potrivit să taci, taci mă. Este un oraș prea mic pentru atâția boi și vaci. Epilog. Când ajung acasă în pat, obosit de toate cele, scandal la servici, m-a dat șef afară, guvernul a crescut prețurile la energie, prin pereți cumplit răzbat, muzici pentru boi, manele. Și de aceea pot să zic, agasat și plin de dragi, e un oraș atât de mic pentru atâția boi și vaci. Solo! E un oraș atât de mic pentru atâția boi și vaci. Ia uite ce pamflet iese după o plimbare prin oraș. Ce de la vaci noi în București. În București, în ziua mondială în care se spun povești. Asta e ziua de astăzi. Zi perfectă în care trebuia să-ți faci apariția aici în studio. O, foarte adevărat, pentru că la folk este o regulă. Apropo de proiecte în care am fost până în licee, întrebam pe copii ce înseamnă folk. Un om și o chitară. Și atunci le cânt Elvis, le cânt Beatles, le cânt... Asta e folk? Nu. Și atunci e un om o chitară, e musai o voce, nu prea există folk instrumental. E altceva dacă e folk instrumental. Plus un mesaj, o poveste. Noi, în general, orice piesă folk trebuie să spună o poveste de la cap la coadă. Ești pasionat de mediu, de proiecte ecologice. Am dat o veste bună astăzi în legătură cu schimbări pentru elevi în calendarul școlar 2022-2023, Săptămâna Verde, în care copiii să învețe despre natură, despre schimbările climatice. Știu că sunt acțiuni ecologice în care creezi proiecte de știință care implică pe elevi. De unde vine latura asta ta eco? Cred că a fost înainte să mă apuc de chimie. Am umblat 2 ani de zile cu rucsacul în spate, cu un club de turism din Slobozia, de unde sunt eu originar. Are un nume, clubul? Se numea, primul club a fost Excelsior, apoi a fost Ciulinii Bărăganului. Există fundația de frumos. Turism și ecologia Dunării de Jos, Ciulinii Bărăganului. Și umblând pe munte am prins drag de natură, evident, și iar când am nimerit, deși chimist fiind, să lucrez în cadrul Facultății de Geografie, la un centru de cercetare pe mediu,
știi, toate se aliniază cum trebuie. Aveau nevoie de un chimist care să-i ajute pe probleme de poluare, de determinare de poluanți. Și uite, așa a ajuns chimistul folchist la geografie. N-am lucrat niciodată la facultatea de chimie, am lucrat doar la facultatea de geografie. Și e o glumă, dacă sunt cu chimiști, sunt geograf, dacă sunt cu geografii, sunt chimist. Și ești... Apropo de versatilitate. Corect. Și ești și cercetător. Ce cercetări, ce experimente? În momentul de față lucrez într-un proiect pe râul Gilort, unde încercăm să construim două pasaje pentru pești la Albeni și la Târgu Cărbunești. De ce construim aceste pasaje? Dacă ții minte, în 2014 au fost acele inundații serioase pe râul Gilort. S-au construit niște praguri de beton pe care peștii, în special exemplarele foarte mici, nu le pot depăși. Ei trebuie să urce la munte pentru reproducere, astfel încât a apărut o discontinuitate în cursul Gilortului. Și în 2017 am început proiectul care se numește Fish for Life, în care obiectivele principale să refacem conectivitatea râului pe o distanță de 120 de kilometri. Și uite, așa ai și povești cu povești pești. Cu pești. Și nu, sunt cu pești, nu pescărești. Nu sunt e o diferență. Deși mănânc pește și lucrez cu peștele, nu-mi place pescuit. Nu am răbdare să stau cu undița. Vorbeam cu profesorul coordonator doctorat, care era un mare pescar și îmi spunea, stau acolo cu orele, zic. Tu, profesor, să stau 4 ore pe baltă, cu un băț în mână și să știu că s-ar nu prin nimic, da. Rup și băț, rup și tot, nu mai... Sunt confirmate deja niște festivaluri la care vei fi prezent în acest an, dar eu zic să povestim despre asta mai târziu, pentru că mai sunt 10 minute din întâlnirea asta și nu știu câtă muzică te-ai gândit să ne aduci. Păi eu mai avem o piesă, o să încheiem cu Alchimistul, dacă tu am zis de chimie. Perfect. Și până atunci încă una. Hai, te rog. Și încă una. Ce să fie încă una? Licurici. Să arătăm la oameni latura mea sensibilă. Așa. Să vad, eu de obicei când piesa asta și spun o cânt și pe asta în spectacol ca să vedeți că sunt în stare. După nu se mai întâmplă, dar să vedeți că pot. Marius Matache, Marius Mataș. Piesa cu zâne, Licurici. Ai licurici în păr și praf de soare și ochii-ți rând ca niște spiriduși. Te-ai îmbrăcat în haine de păpuși să poți veni pe păsări călătoare. Ai poposit în mine obosită și părul lung s-a despletit și-a nins o flacără din sânge. S-a prins și a explodat în flori de dinamită. Pe pieptul gol mi semne de arsură ca niște cicatrici de diamant se împleteau într-un desen savant făcut de dinți, de unghii și de gură. Ai niște lacrimi mici cristalizate ce-și taie drum prin trupul meu secat. Mă mistuie și-mi place totodată această nebunie de păcate. Îmi trebuiești în setea mea internă ca un izvor ce-a dapă lupi de vânt. În viața mea nici nu mai știu ce sunt când împărțim o clipă aceeași pernă.
pe pieptul gol mi semne de arsură, ca niște cicatrici de diamant. Se împleteau într-un desen savant, făcut de dinți, de unghii și de gură. Ce versuri frumoase. Sorin Pocleitaru? Exact. Minunat. Îl salutăm și pe Sorin. Când împărțim o clipă aceeași pernă, știam, am împărțit pentru câteva momente aceeași frecvență între prieteni. Suntem prieteni în emisiune despre prietenii. Ce înseamnă pentru tine prietenia și prietenii buni? Realitatea este că suport mult de să nu te iei de prietenii mei, că atunci mă enervez. Corect. Până acolo. Știi, până aici. Eu sunt foarte vehement cu prietenii mei când au comis-o, iau în particular, îi urechez cum îmi doresc să facă și ei. Dar până să, știi, că le frec eu urechile, e una. Dar să nu zică cineva ceva, de că iese urât. Dar ei pot să-ți spună orice, nu? Da, da, da. Păi eu cred că aici cineva trebuie să-ți dea niște șuturi din când în când. Când o iei pe miriște, eu fiind în Bărăgan știu ce e miriște. Și când o să o mai iei pe miriște în acest an? Mai întâi la Brezoi, nu cred? La Brezoi, la Baricada Folk. Este primul eveniment, 17-19 iunie. Eu sunt duminică pe 19. Apoi, dacă nu se întâmplă nimic special, pe 2 iulie la Budeasa, la Folk In Festival. Și ce să mai... Printre Măguri? La Printre Măguri, exact. A, pe 29 iulie este Printre Măguri, 29-31 iulie sunt vineri. Despre asta n-am auzit niciodată. Ce se întâmplă? Este undeva între... aproape de Câmpina. Pe la Miriște, clar. E cam în sub... ca să mergem spre geografie, este în Subcarpați. Așa. Dar este în satul Banului, se numește, în comuna Măgureni. E foarte aproape de Micul Trianon, de la Florești. Cred că sunt 2-3 km pe unde este curtea lui Liviu, cum îi spunem noi. Este un teren foarte mare în care Ciprian Scarlat și echipa lui au făcut un festival, cred că la ediția 8-a. Și e foarte mișto că e în mijlocul naturii. Adică a fost printre primele festivaluri așa de folk făcute afară. Noi eram obișnuiți cu sală de spectacole, știi, Casa de Cultură, Casa Tineretului, ce era în sală. Ei, asta a fost printre primele festivaluri afară. Ne pregătim să ascultăm piesa Alchimistul pe final. Cam cât are piesa asta? Da. Stai puțin, ca să știu. Cam 3 minute, 3 minute și ceva. Bun, atunci repede. Repede. Jumătate de minut, un minut. Tu ești din Slobozia, ai ajuns, cum ai ajuns să te acești, să te pripășești prin București? Am venit la facultate și n-am mai plecat. Ca orice bucureștean, sunt născut la Slobozia. Bravo. Bun. Știi, noi ăștia din Slobozia ai și o ofertă. Suntem precum sunt campionii olimpici la not și la atletism din Mexic și din Cuba, care alerga sau nota repede în state deja, așa și noi, care am fost mai talentați în Slobozia, am venit la București. Și ai o ofertă specială pentru albumul experimental, da? Mai dai încă două, Alchimie și Ninsorium. Avem trei albume Marius Matache disponibile, pe patru. Pe un stick. Și Hoinar. USB. Un stick USB. Tehnologia... Păi mi-a spus cineva, nu am lăsat să ascult așa. L-am pus pe stick. Minunat. Albumul a apărut pe stick. Live acum, Marius Matache, mulțumesc frumos pentru că ai venit astăzi între prieteni. Cu mare drag, și te mai așteptăm întotdeauna cu mare drag. Ascultăm? Doar traversez. Alchimistul, Marius Matache. Un alchimist bătrân topește stele, cu-n foc păgân fura de pe comori. Se-ndoaie sub borcane cu licori și bulgării de-o travă parmăgele. Își picură din lunga eprubetă câte un strop de sânge și argint și frunze verzi a noapte mirosind și a săgeți murind în arbaletă. Întreaga lui știință fierbe gros,
Iată norul vechi ca o durere, iar mâna lui lipsită de putere atârnă ca un ful de albatros. El știe că e ultima friptură și a sos din ea tot ce s-a priceput. Un suflet sterp de patimă umplut de dragoste, de amintiri și ură, și-a stors din venele prelungi și sparte lumina inimii și-a așteptat. Iar aurul încet s-a arătat printre fierturi și avea chip de moarte. Întreaga lui știință fierbe gros în atanorul vechi ca o durere. Alchimistul Marius Matache a fost astăzi între prieteni dragi. Dragii mei, mâine ne vom reîntâlni într-o nouă ediție cu o actriță în direct din Marea Britanie. Andrea Helen David va fi aici. Să aveți în continuare o zi frumoasă cu Radio România Actualități, o zi cu multă muzică și poezie. Toate cele bune!